Salut tuturor și bine v-am găsit la primul meu clip de pe acest canal. Astăzi vă voi prezenta un Kuki Rin G2 Master care are două motoare, ambele fac 2000 de W. Este pentru mine cel mai mișto mijloc de transport pe care îl pot folosi în viața de zi cu zi. Stop! Având în vedere că este primul clip de pe acest canal, v-aș ruga din tot sufletul să dați un like, să dați un subscribe și să dați share acestui clip prietenilor voștri, încât vom strânge o comunitate foarte mare și promit că voi încerca să postez zilnic. Următoarele zile va apărea un nou membru pe lângă acest Kuki Rin G2 Master. Vă las de fapt să ghiciți în comentarii. Este chiar în competiție foarte bună cu acest G2 Master. Ok, deci haideți să vă zic câteva cuvinte despre ea. Am luat-o acum 2 luni, am făcut deja 370 de kilometri cu ea și sunt destul de mulțumit de ceea ce am primit în această trotinetă. După cum puteți vedea, am adăugat niște accesorii luate de pe Temu. Avem niște manșoane cu roșu, suport de telefon și un prelungitor al ghidonului. Avem 2 apărătoare pentru mâini. Cablurile acestea le-am schimbat, le-am făcut roșii. Avem un sticker pe partea asta, niște aripi pe față, dacă puteți vedea acolo jos. Am colantat-o cu fibră de carbon și un mic spoiler pe spate. Cam asta este totul și vă voi lăsa cu niște cadre de pe trotinetă. De aici o să revin când se ridică bariera. Gata, am revenit. No problem. O băgăm și un pic de off-road. La un mic test de off-road. Stați așa că era să ne împotmolim un noroi. Mamă, cum am luat-o pe aici, am zis că rămân aici. Mamă, cum am trecut până asta. Ok. Haideți că de aici e drumul, e sigur.